Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, Analiza Tehnică BVB, unde, ca de obicei, astăzi voi analiza diverse companii, dar voi veni cu o noutate ce mi-a fost inspirată, ce am primit o inspirație chiar astăzi, datorită unor gesturi extrem de frumoase din partea a doi colegi de ai noștri și mi-a venit o idee cum să îi răsplătesc atât pe ei cât și pe cei care mă urmăresc. Dar înainte de aceasta, haideți să vedem ce a făcut bursa miercuri. Observăm că a avut o evoluție mixtă, BET-ul 0.36, BET-FIU 0.87, BET-TR 0.39, cam ca și ieri. Mare lucru nu s-a întâmplat pe bursă. Banca Transilvania 1.08, MedLife-ul, RomGaz 2, Teraplast-ul slăbuțel, etc. Ca și știri, nu prea este foarte important. Mergem pe bursa.ro de astăzi. Să vedem lucruri, adică știri mai importante, nu orice. Digi Communication raportează o creștere accelerată a veniturilor în primul trimestru anului 2022. Veste bună. O veste mai puțin bună, doar una din trei companii de pe piața Aero și-a atins profitabilitatea previzionată și acest lucru nu este chiar așa de bunuț. Carbochim raportează un profit de 1 milion de lei în creștere cu 260%. Foarte bine. Profitabilitatea IAR Brașov scade sever în primele trei luni ale anului. Realizează mentenanță și reparație pentru elicoptere. Acum, pe timp de război. Și, ca de obicei, așa cum ne-am obișnuit în ultimul timp, tranzacții extrem de slăbuțe, de numai 30 de milioane de lei, adică în jur de 6 milioane de euro față de toți vecinii noștri, ungurii peste 30, polonezi în jur de 100 pe zi, noi doar 6, că trăim în România, da? Promateris, ați dat puțin un zoom mai mare, raportează o creștere cu 20% a cifrei de afaceri, 42 de milioane de lei, foarte bine, bravo lor, mulți înainte. Hidroelectrica a profit de 1,29 de miliarde de lei în primul trimestru, cu o creștere de 70%. Pardon. Dar vom vedea că au avut și ei niște probleme, am găsit un alt articol. Fost ANAF ne interesează, Teraplast se întoarce pe prima poziție a clasamentului cel mai popular societăți listate. Da, dar ați văzut că azi a făcut destul de puțin. Transgaz profit cu 2-3 peste cel din perioada ianuarie-martie, de asta cred că am spus-o ieri și sper că ați fost atenți la videoul meu în care am vorbit despre Transgaz de acum probabil 2-3 zile, nu știu exact unde am și arătat o creștere de în jur de 10% și o să o analizăm chiar când o face analiza că într-adevăr prețul de unde am spus a și crescut și mă aștept în continuare să crească. Asta am spus, da? Hai să mergem mai departe. Pe profit.ro, ultimele știri. Mi-a plăcut titlul Volumele sunt gripate pe bursă. Bursa pierde un treime din procent, volumele sunt gripate, pardon. OMV-ul și FP-ul a tras în jos indicii de la BVB. Asta nu știu dacă ne ajută pe noi la bursă. Afacerea Pharma Brașov se majorează cu 20% în trimestru 1. O creștere substanțială a profitului net trimestrial, foarte bine că este net și nu este brut. Americanii țop în jos. Socep Constanța profit net de 5 milioane de lei în trimestru 1, iar este bine. Acțiunile Valnelva
Valneva. S-a prăbușit după vaccina. Digi Communication, dacă cred că am citit, jumătatează profesor pe trimestru 1. Asta parcă mi-aduc aminte că l-am citit. Deja dimineața, asta l-am citit cu impact, 6 milioane de profit net. Și ultimul ziar care îl analizăm astăzi, ziarul financiar, ca și evenimente până la această oră. Nu ne interesează pe noi acesta. Asta am citit într-un ziar anterior. One United, da. Am fost inspirat că am ieșit de pe ea cu mult timp în urmă. Promateris, cred că am spus despre ea, profit net de 1,2 milioane și ceea ce am văzut undeva, cred că pe aici. Sper că am văzut bine, dacă nu. Probleme de producție la hidroelectrica, volumele vândute au scăzut cu 30% în trimestrul 1, dar chiar și așa profitul a crescut cu 7% din scumpiri. Compania are de 15 ori mai mulți clienți casnici decât în 2021, dar, mă rog, volumele vândute au fost mai mici. Bun. Mai departe, ia să vedem noi că avem ceva aici. ASF a scris lui Iohannis Câțu, Ciucă și Ciolacu 7 motive care ar trebui ca hidroelectrica să fie la bursă. Asigură dezvoltarea adecvată acestei piețe. Să sperăm să și vrea ca piața din România să se dezvolte. Deocamdată nu se vrea ca piața din România să se dezvolte. Nu se face nimic să atragă investitori, nu există educație în România, este pe ultimul loc la educație financiară în România. România nu are o piață de share selling sau de derivate pentru că se câștigă bani foarte, foarte, foarte mulți. Pentru noi cei care tranzacționăm pe BVB, se câștiga din criza din 2007, când foarte mulți dintre noi au pierdut sume imense de bani. Apoi, 2000 pandemia, iar a căzut acum cu acest război, se putea intra short sau putem vinde puturi și câștiga bani pe scădere, dar nu se vrea ca noi, românii mici, să creștem, cei mari au sprijin politic și mai departe. Deci, degeaba îi scriu că toți cei care sunt la putere dictează și nu se vrea ca România să fie o țară prosperă. Bun, revenind și noi, evident, avem bani, deja am citit la televizor că vor să introducă impozite peste mai mari, impozite la câștigurile mai mari de 4.000 de RON. Deja nu știu cum o să facă domnul Muguri Sărescu, care are salariul de 640 de milioane, și ceilalți parlamentari de demnitar și cel mai fi ei pe hârtie și cu bani extrem de mulți, să vedem dacă se va aproba sau nu. Va lovi tot în cel mic, care va impozita cu tot felul ca ei să aibă bani. Bun, hai să revenim totuși la ale noastre, că pe noi interesează cum să facem să câștigăm bani. Și vom citi comentariile voastre de la ultimul video care l-am postat marți. Ia să oprim aici. Și să vedeți ce m-a făcut să-mi vină o idee nouă. Acestea sunt ale mele. Apropo de acest comentariu, dacă sunteți abonați, vă invit să apăsați acest buton de notificări, acest clopoțel, pentru a primi, a fi anunțat de către YouTube ori de câte ori eu postez un video, astfel încât voi să, vizionând acest video al meu, să aveți o altă sursă de inspirație în tradingul vostru și o să vedeți că astăzi chiar o să dau niște ponturi bune de intrare în piață. Pentru cei care nu sunteți abonați, aveți sub acest video, pardon, acest link unde vă învață în 2-3 minute cum să faceți un canal de YouTube și după ce ați făcut acel canal, vă invit să apăsați acest clopoțel, va fi exact lângă acest buton roșu, abonează-te, apăsați pe ambele butoane pentru ca YouTube-ul să vă anunțe ori de câte ori eu postez un video sau ori de câte ori cineva la care voi v-ați abonat pe alte canale, poate aveți hobby-uri, poate vă plac
vă place să gătiți și atunci vă abonați pe canale de gastronomie, poate vă place fizica cuantică, habar n-am, și vedeți ce postează cei în specialitate, dar ori de câte ori vă abonați, nu uitați să apăsați și pe acest clopoțel pentru a primi notificări și să vedeți în cel mai scurt timp video-uri de la mine. Bun. Lezanu, Alex BRD, un update. Mulțumesc, ești foarte bun în ceea ce faci. Mulțumesc, Alex. Mulțumesc. În continuare învăț și îmi place ceea ce fac, îmi place enorm de mult. Daniel, mulțumesc, Răducu, sănătate și spor la bani. Doamne ajută și ție și mie și vouă și tuturor. Și evident, pace în lume. Claudiu Cornel, mulțumesc frumos, Răduc, cu toate cele bune. Florin, mulțumim. Dragoș, mulțumim. E, și acum urmează partea minunată în care doi dintre abonați, dintre colegii noștri care mă urmăresc, în urma acestui buton care l-am arătat și habar n-aveam prea multe despre el, mulțumește-a canalului pentru tot ceea ce face și să mă susțineți în direct, adică direct acest canal. Erau aici patru cifre, dacă apăsai pe 10 era culoarea roz. Apare practic comentariul celui care, să spunem, donează, dacă probabil se poate spune așa, sau cumpără super mulțumiri, parcă e mai frumos așa, super mulțumiri. Cei care a cumpărat va avea un comentariu culoarea turcoasă, zic eu, sau un albastru, cu 25 de ron ar fi un verde, cu 50 un galben și 250 de lei culoarea roz, un ciclam plăcut. Deci cei doi colegi de-a noștri au cumpărat super mulțumiri de 50 de lei, încurajându-mă astfel să continui. Și mulțumesc din suflet lui Trei Herescu și lui Claudiu Cornel pentru aceste super mulțumiri că ați cumpărat și, după cum vedeți, sunteți în prim plan cu această super culori frumoase și gestul vostru care l-ați făcut mi-a venit o idee și astăzi chiar o să și pun în practică, și anume, evident că sunt încântat că acești 100 de lei susțin acest canal, și acea idee este să, din toate aceste companii pe care eu le am aici pe în partea dreaptă, să postez în fiecare zi potențiale intrări în piață, astfel încât probabil, să spunem, mâine sau cel târziu poimâine, dacă analiza mea se adeverește, voi, dacă intrați, să câștigați bani și evident mă voi bucura din plin în fiecare zi dacă printre voi se vor găsi mereu care să cumpere aceste super mulțumiri ca drept dovadă pentru, sau mă rog, ca un fel de, spunem, recunoștință pentru mine că fac acest canal doar pentru voi și nu pentru mine. Și de multe ori mi-a două, mă rog, ia mult timp zilnic să caut, să analizez, să fac video-uri, să-l editez pe un soft, să îl încarc pe platformă, să etc. etc. Și aceasta o fac pentru voi. Evident că nu pică rău aceste cumpărări de super mulțumiri și cumva vin întâmpinarea voastră și evident a mea prin această idee de a vă da ponturi, așa cum fac în special pe canalul de cripto, să fac și pe acest canal de BVB. Și dacă ați fost atent, și astăzi voi începe cu transgazul, și dacă ați fost atent sau ați fost pe fază, în videoul care l-am făcut, ia să vedem, acum o zi, probabil videoul de luni, am dat, chiar am și spus că șansele ca transgazul începând de
mâine, cred că era în jur de, nu știu exact, de obicei le fac seara, noaptea, videourile, căci atunci am timp. Ia să și vedem. Ia să vedem noi, asta cred că, ia să vedem un grafic. E, da, du-te, nene, de aici. Da, 22.35. Hai să căutăm transgazul. Uite că și eram pe el, graficul daily, nu ne interesează daily. Stop, punem stop și uitați că în această zonă, când am făcut luni, da, luni am făcut acest video, am spus că teoretic sau mai ales din punct de vedere tehnic, mă aștept ca prețul să urce de la aceste 225 de ron sau cât Dumnezeu era aici și am și calculat eu un target undeva la 260, astfel încât parcă era în jur de 10-12% dacă mi-amintesc eu bine. Mă rog, puteți să-l urmăriți voi ca să nu pierdem timpul. Deci puteți să revedeți acest video. Am și arătat traseul pentru următoarele zile și săptămâni. Și, mă rog, unde am arătat cât la sută se poate câștiga, o să arătăm din nou. Deci am dat ca intrare această zonă și ca take profit undeva la 260 de lei. Și haideți să vedem ce s-a întâmplat, evident, ieri și astăzi. Ia uitați că prețul a crescut. Unde ești? În jur de, nu știu, 7% sau eram undeva pe aici, probabil. Cert este că, pardon, hai să mergem pe graficul de o oră. Da, prețul a crescut câteva bare, a crescut în continuu și evident mă aștept să crească în continuare. Și dacă vreți, ia să vedem ce grad avem aici, intermediar, vom putea face această etichetare. 3, 4, vom pune să spunem 5-ul aici, 3-ul mai sus. Deci mă aștept ca în această săptămână, dacă nu apare ceva neprevăzut la nivel mondial sau vreo decizie stupidă a celor de la conducere, a noastră, evident, ca prețul să îmi atingă targetul sau cel puțin să ajungă undeva în această zonă și atunci ia să vedem, ar fi fost un 14,50%, 14,5%, nici nu contează că e 14, că e 13, că e 12. Cert este că prețul din momentul analizei mele a crescut și mă aștept în continuare să crească și evident, de exemplu, a crescut cu vreo 4%, probabil marți și miercuri. Și cei care au cumpărat sunt convins că acum își freacă mâinile, chiar dacă profitul este micuț. Rețineți că analiza a fost făcută pe o oră și nu am dat un target pe daily, weekly de 10 și sute de procente ca și randament, dar la ciupeală, pentru că din punctul meu de vedere, eu ca și trader, nu investitor, știu că undeva în această zonă prețul va coborâ și atunci dacă presupunem că, nu știu, să spunem că a intrat cu 10.000 de ron sau 20.000 de ron și un 10% vei marca profit în jur de 2.000 de ron, ținând cont că șansele ca prețul să facă o corecție sunt mari și acei 2.000 de ron să spunem că îi vei pierde prin această corecție, conform analizei pe care eu am făcut-o. Și atunci voi băga banii în buzunar și nu îi voi lăsa pentru că prețul va crește. Evident că sunt avantaje și la investitori pe termen lung, sunt avantaje și la trader, ca cum mă consider eu, care speculez, să spunem, 10, 20, 40 la sută sau până consider că trendul se va finaliza, trendul pe daily se va finaliza și va urma o corecție. Acea corecție eu o pot calcula și atunci voi, strategia mea este să marchez acel profit pentru că știu că dacă prețul va cădea 50-60%
50-61% din trend, banii aceia nu îi am în buzunar, ci vor crește în momentul când prețul iar va întoarce, deci nu este rentabil. Din punctul meu de vedere, ce fac eu, mi se pare pentru mine, repet, pentru mine cel mai bun, marchez profitul, aștept căderea și intrăm din nou. Și dacă aveți vreodată ocazia să aveți timp, în primul rând, și chef, luați un trend cu creșteri și descreșteri, da? Deci un trend, fie că e descendent, pardon, fie că este descendent, fie că este un trend ascendent, chiar nu contează. Luați și măsurați, de exemplu, în acest caz, da? Avem acest caz pe daily, măsurați distanța în RON cât a scăzut până aici, apoi să spunem că vindeți aici și vedeți cât este această creștere, după aceea măsurați din nou această scădere. Pardon. Da, se pare că vocea încă nu mi-a revenit. Sper că am spus și aici, am băut vineri o bere, duminică o bere rece după o plimbare frumoasă în natură și se pare că gâtul meu încă suferă. Deci, scuzați. Deci, luați fiecare swing și calculați să vedeți câți pips sau, mă rog, nu mai suntem în lei, cât lei ar valora fiecare pips și o să vedeți că suma fiecărui swing atât pe impulsiv cât și corectiv va fi mult, mult, mult mai mare decât dacă vei lua, vei intra doar pe un simplu swing. Adică, haideți să vedem, hai să vă arăt, poate nu m-am exprimat ca lumea. Să spunem că de aici, stați puțin, prețul este 314 lei și a coborât până la 181. Asta ar însemna 21 și cu 14, 125 de RON câștig. Presupunem că scădere, ca așa am nimerit, e aleatoriu, da? Deci 120-125 de RON ar fi câștigul. Să spunem că dacă am vinde un put, să spunem că mizăm pe scădere. Dar dacă adun acest swing în RON, adun acest swing corectiv, adun acest swing, acest segment din nou, iar adun și creștere, adun scădere, adun din nou corecție, adun aici, o să vedeți că suma de 125 de RON va fi mult, mult depășită. Să spunem că voi face, dacă intru long, mă rog, short, long, short, long, short, long, short, voi câștiga cel puțin, va fi cel puțin, să spunem, 200 și ceva de lei în loc de acei 125 care am zis că îi vom câștiga doar pe short. Evident, de ce sunt supărat eu pe conducerea de la BVB, fie aceasta, fie anterioară, fie posterioară și înainte și după, pentru că probabil, nu știu dacă vreodată BVB-ul va avea șansa să introducă, cum a fost bursa de la București, să mizăm pe scăderi, unde tactica mea se poate câștiga bani și frumos pe scădere. Gândiți-vă câți bani, dacă luați câteva, vindeați câteva puturi, câți bani câștigați începând de pe 11 februarie până în prezent, știind că prețul, prin diverse metode, prețul va cădea și câți bani puteți să câștigați prin mizarea faptului că trendul va coborâ. Și apoi, evident, pe cumpărare iar câștigăm bani, pe scădere iar câștigăm bani. Ia uitați ce cădere mare a făcut Transgazul începând de 9 decembrie 2019 până în martie, deci timp de 3 luni, să spunem, de la 375 de RON la 212, deci vreo 150 ceva de RON pe acțiune, ori X acțiuni, cât de mulți bani se putea câștiga pe short, dar se pare că cei de sus vor că rămâne să fie săraci și chiar proști, ca să nu zic altfel, și nu ajută niciun fel pe investitor român. Nu întâmplător, Ungaria
deși sunt la jumătate de locuitori, au în jur de 30 și ceva de milioane rulaj zilnic pe bursa lor, polonezii au 100 de milioane pe zi, noi o hârâim cu 5-6 milioane de ani și ani de zile. Dacă vă aduceți aminte, pe bursa de Sibiu, la un moment dat s-a introdus indicele Dow Jones, unde într-o zi doar indicele Dow Jones a făcut rulaj cât a făcut bursa la un loc, bursa de la București, și chiar am arătat un articol că într-o zi bursa din Sibiu a făcut rulaj de 100 de milioane de dolari. Evident că acel lucru probabil nu a convenit nu știu cui, da? Și s-a desfințat bursa, deci nu mai există acea derivate pe care era odată și le-am prins cel puțin eu din 2007, a dispărut cred că în 2017, nu mai știu exact, și pe scăderi nu se poate câștiga la noi. Eu sunt reprofilat pe cripto, unde pot miza pe scăderi, pe stocurile americane prin CFD-uri cu levier. Sunt învățat de 15 ani să tranzacționez. Ideea era că eu marchez profitul și ideea principală era că v-am dat acest pont, hint, dacă vreți, de creștere luni, ceea ce s-a și întâmplat și sper să prețul să urce și evident dacă urcă vă aștept cu acele super mulțumiri care deja doi dintre clienții mei mi-au deschis apetitul și evident că dacă voi ați fost drăguți cu mine, sunt și eu și voi veni cu aceste ponturi în care voi să câștigați bani și vă ajut și eu în acest sens. Bun. Așa că pentru cei care au câștigat pe Transgaz, îi aștept la super mulțumiri. Evident, glumesc că nu stau în acești bani, dar na, ca orice om, 100 de lei sau orice super mulțumire ajută pentru acest canal, pentru care îl fac efectiv pentru voi. Eu habar n-aveam de el până acum o zi, când l-am descoperit, evident, din întâmplare, că așa cum se descoperă marele minun din întâmplare. Bun, haideți să... Acesta a fost doar o potențială intrare pe care eu am văzut-o și v-am dăruit-o luni. Mergem pe graficul, unde am eu aici toate companiile, și vă arăt cum fac eu în fiecare zi să-mi aleg intrările. Și am luat, de exemplu, ALR. Mergem pe graficul daily. Și o, din punctul meu de vedere, dacă mă aștept la o creștere, la, evident, poate mâine, poate păi mâine, prețul va mai coborâ puțin și apoi va crește suficient de mult, astfel încât să spunem că un speculativ de 20 și ceva la sută se poate câștiga pe această companie, chiar dacă nu prea, nu este chiar atât de lichidă, dar mai citind și eu pe diverse forumuri de pe net sau pe Facebook, mulți dintre voi alegeți companii mai slăbuțe decât cele de principale și atunci evident că puteți intrați cu o sumă mai mică, să spunem cu 10.000 de lei, cu 5.000 de lei, dar orice randament în plus, orice profit în plus contează foarte mult și atunci dacă merge pe graficul de, să spunem, o oră, o intrare bună pe această companie ar fi, să spunem, undeva aici. Să spunem că stop loss-ul va fi aici și take profit-ul, așa cum am arătat, undeva deasupra la valului C, dacă acest zigzag, acest pattern corectiv se va confirma, va fi un profit destul de frumos. Ia să vedem, poate chiar și aici să spunem că ar crește valul C.
Și după aceea, din punctul meu de vedere, după ce ar fi un potențial de creștere de 25%, mă aștept evident ca prețul să coboare. Poate nu va fi așa conform analizei, dar deocamdată 1, 2, 3, 4, 5, eu cred cu tărie că va urca și apoi va mai coborî spre finalizarea acestui 5 din valul 5. Mi-aduc aminte că anul trecut chiar au fost zile întregi, 7, 8, 10 zile în care am arătat videouri cu intrările mele și apoi cu creșterile pe care le aveam. Atunci erau vremuri cei drept mai bune, era un trend ascendent care a început undeva de, dacă pandemia a început prin februarie, s-a terminat undeva prin aprilie, mai, euforia pe piețe a început să crească din mai 2000, 2000, mai, iunie, pe acolo undeva, până anul acesta cu războiul prin februarie. A fost un trend foarte frumos, foarte bănos, foarte bun, în care acolo pe trend ascendent mi-a ieșit vreo 80, chiar 90% din analizele mele s-au împlinit. Acum, pe trend descendent, din nefericire, nu putem câștiga bani pe bursa noastră de la București, pentru că nu avem opțiuni sau short selling și doar așteptăm creșterile, dar uitați și pe această companie, Alro, să spunem că în valul 3 puteam să câștigăm în jur de 58% doar pe scăderea. Mizăm pe această pe vânzare pe la acestui val 3, care este foarte sau cel mai bogat val, cel mai profitabil val din punct de vedere Elliot, este acest val 3, care într-un procent extraordinar este un val extins, adică dintr-un val impulsiv format din 5 valuri, valul 3 este cel mai lung, cel mai profitabil și iată că în acel pardon, în această direcție se putea câștiga 60% pe scădere, poate 60, nu, poate 50, nu, poate 40, dar gândiți-vă că oricât ar fi câștigat, dacă nu știți foarte bine ele să intrați, să știți când să intrați la aproape de, spunem, de vârf sau, mă rog, în cele mai bune momente și să maximizați profitul, vă bucurați ori de orice profit. Orice profit este ideal să-l câștigăm. Deci, un prim sau un al doilea, a doua companie în care eu aș da o intrare, un potențial de intrare, ar fi pe ALR. Bun. Mergem apoi pe daily, mergem mai departe. Să știți că am început graficul efectiv luând acțiune cu acțiune și nu am ales ceva anume, pentru că mâine, probabil, voi merge mai departe. Azi voi face 4 sau 5 companii. Deja au trecut 33 de minute, dar mi-am propus să vă arăt 5 companii, așa că mergem mai departe. Ia să dăm noi zoom, că ei, n-am văzut această cădere. Da, era mai jos, așa că aceasta vom anula, o vom șterge. Mergem mai departe pe bio. Indicele BET, na, nu se tranzacționează. Mergem pe graficul daily. Și iată că avem o analiză pe bio. Avem un superb, mă rog, flat extins și mă aștept la o creștere spre valul 3. Suntem în desfășurarea valului 2. Dar o potențială intrare pe această companie, evident, mă aștept ca mâine, poimâine prețul să mai coboare, dar atenție, dacă prețul va trece de nu știu ce s-a întâmplat aici, așa, de această zonă, puteți să intrați, să spunem, la 0, orice cifră minunată, la 0,7 cu un stop loss pe ultimul minim și un take profit undeva, hai să vedem, un take profit, să spunem măcar un target minim de 1,61. Iată că din întâmplare, în ghilimele, la ochi am pus acest 1,61 la 0,88
și haideți să vedem dacă ar fi așa, o potențială a intrare ar fi aici. Dar stați puțin că am o chestie foarte bună. Short position, nu, long. Haideți să vă și arăt o potențială intrare. Hai să spunem că va fi aici, pentru că eu sper să mai coboare și dacă mai coboare, coborâm și noi stop loss-ul și evident și intrarea, dar acum doar vă explic în mare și take profit-ul, să spunem, un prim target ar fi în această zonă la 1.618, la 0.86 și după cum vedeți avem un risk reward de 2.64 în cazul dacă stop loss-ul sau întoarcerea va fi la 0.68, deci din punctul meu de vedere se poate intra și câștiga bani dacă prețul sau când prețul va întoarce, posibil să avem acest scenariu, ceva de genul acesta. Da? Să mai coboare puțin și apoi eventual la spargerea de trend sau la acest nivel de preț să se poată intra long, ar fi o bună oportunitate de intrare pe bio. Și încă una și mă duc vorba unei reclame. Mergem pe, nu pe Bona, ci pe Bucu. Nu știu ce am pus eu Bucu aici. Ah. Mergem pe graficul daily. Avem un superb trend ascendent, foarte bine. Opa. Mergem până capăt. Se pare că nu s-a încărcat. Așteptăm să se încarce, dar se pare că nu. Nici nu mai contează până la urmă. Avem o poză cade manual pentru această companie. Cred că este Bucurobor, probabil, dar nu sunt sigur. Dar la fel ar fi dacă să presupunem că acest val 4 s-a finalizat aici prin acest pattern corectiv. Hai să mergem pe H4 să îl vedem mai bine. Da, probabil știu că lichidarea este mai mică, dar gândiți-vă că ar fi un profit de aproximativ 60 și ceva la sută din această zonă, deci ia să mergem pe, dacă prețul, hai să spunem, cel mai sigur va urca aici, am putea avea un randament destul de bun de vreo 50% spre finalizarea în această zonă de 28 de RON pe Bucur. Evident că mâine, poimâine, dacă vă place acest stil de analiză care îl fac pentru prima oară pe acest canal, de obicei făceam doar analiza, dar nu dădeam intrări, dar datorită faptului că cei doi colegi m-au surprins în mod extraordinar de plăcut și în continuare le mulțumesc frumos, toți cei care îmi urmăresc analizele și dacă și mai intră pe ceea ce eu vă arăt și vor cumpăra mulțumiri, sunt bineveniți și atunci vă stimulez și eu pentru a mă stimula și voi pe mine. Așa că vă urez succes în tot ceea ce faceți. Cu aceasta am și finalizat acest video. Aștept reacția voastră în comentariile acestui video care le-am făcut. Nu va mai fi update, ci va fi probabil potențială intrare sau potențiale intrări. Este un titlu mai incitant decât aceste update-uri, astfel încât să știți că în acel video unde scriu potențiale intrări, așa cum fac și pe cripto, dau ponturi de intrare și vom vedea ce va fi. Din punctul meu de vedere, va urma probabil zilele următoare sau mai degrabă săptămâna viitoare, vom vedea creșteri frumoase pe bursă, dar vom vedea în special și ce vor face americanii. Noi suntem cumva la final de val 4 și vom urca spre valul 5 și atunci va urma câteva luni bune de
tranzacționare pe trend up și să sperăm să câștigăm cât mai mulți bani, să profităm din plin de acel trend și după aceea vom vedea că probabil în toamnă prețul va întoarce, dar nu mergem prea departe, mergem pas cu pas, cum îmi place mie să spun, tortul se mănâncă pe felii și nu dintr-o dată și sunt nerăbdător să vedem ce îmi scrieți în comentariile voastre cu această nouă idee pe care mi-a venit ca urmare a stimulării chiar financiare din partea a doi colegi și nu pot decât să fiu extrem de încântat și cu această ocazie am venit și eu cumva ca cu un cadou din partea mea pentru voi. Știți cum se spune, dar din dar se face rai. Știți că la biserică este acea zecioală, evident că nu este o sumă exact acel 10, nu este obligatorie, dar conform unor anumite legi spirituale există legea dăruirii în care spune, sau conform legii rezonanței, cu cât dăruiești mai mult, cu atât vei primi din partea Universului înapoi și atunci mă simt cumva obligat datorită acestui gest minunat pe care cele două persoane le-au făcut și se vede că și YouTube-ul au pus comentariul lor, au ieșit în evidență atât cu această culoare galbenă a sumei de bani cât și a comentariului în evidență față de orice altceva decât toate celelalte pe fundal negru. Deci dar din dar se face rai, așa că hai să mergem cu toții în rai și voi și eu și să ne revedem cu bine la următorul meu video de mâine. Aștept cu nerăbdare comentariile voastre și, de ce nu, poate o nouă idee și mai bună, care încă mie nu mi-a venit, dar mi se pare destul de bună ideea aceasta, fiind stimulat de voi, ne stimulăm reciproc, astfel încât acest canal să meargă din ce în ce mai bine și țineți cont că ar place mult să creștem deoarece suntem în jur de 70 și ceva de mii de investitori pe Bursa de Valori București și eu de-abia am ajuns la 1,5 mii, deci până la 70-50 de mii mai avem de crescut. Mi-aș dori să facem o comunitate în care să creștem împreună și dacă Doamne ajută, cei de la Bursa de Valori București vor crea acele fie opțiuni sau short selling să mizăm pe scăderi, vom avea, sau cel puțin eu, voi avea foarte mult de lucru, pentru că dacă va fi așa, atunci va trebui să mă gândesc să vă dau și ponturi pe scădere și atunci munca mea se va dubla, tripla, dar sunt extrem de încântat de gestul vostru și în același timp și de ideea mea și de ajutor reciproc. Aștept cu nerăbdare să facem 2.000, să facem 3.000, 5.000, 10.000. Am văzut canale cu 30.000 care se ocupă doar de abonați, care se ocupă doar cu BVB. Evident că nu cu analiză tehnică, unde sunt singurul canal de analiză tehnică, restul se ocupă cu fundamental. Repet, eu nu sunt un analist fundamental, nu îmi place, nu-i văd rostul efectiv, nu îmi place să stau să citesc rapoarte, să calculez indicatori, nu mă ajută un indicator sau un raport, nu îmi spune mie că prețul de la 16 ron se va duce la 28 de ron, nici o analiză fundamentală nu îmi va da mie acest target, oricât de bun ați fi în calcularea tot felul de indicatori, de PER-uri, de press per earning, de EBITDA, de ce vreți voi. Analiza fundamentală se reflectă în analiza tehnică, în grafic și atunci cumva cei care se ocupă cu fundamental, clar că nu investesc în companii și atunci prețul pe acele companii scad, parcă ia să vedem noi Electrica, da, opa, scuze, eram la cripto. Electrica, ia să vedem. Ia uitați, dragii mei, Electrica
a scăzut de la din 22 februarie cu destul de mult, în general, graficul din nou scăderi datorită problemelor care le au cu achiziționarea de curent electric la preț foarte mare și evident profitul este foarte mic. Nici nu trebuie să citesc teoria pentru că ea, așa cum a spus, se reflectă în grafic, dar eu știu clar când electrica va crește sau va da semn de întoarcere și voi fi pe fază pentru a cumpăra. Habar n-am ce va fi în acel moment din punct de vedere fundamental, dar sunt convins și o să analizăm la momentul potrivit și electrica sau în funcție de semnalele pe care piața mi le dă și dacă această idee care mi se pare foarte bună și repet datorită celor doi colegi am pus-o astăzi în practică și aștept semnalul vostru, voi continua cu semnale de intrare. Evident, voi nu, repet, nu trebuie să vă luați după mine, sunt analizele mele pe care eu le fac pentru mine. Dar voi, cum știți voi, cum analizați voi un grafic, vă puteți inspira și din analiza mea și, evident, să intrați în piață, pentru că vă urmăresc pe diverse forumuri, cel puțin pe Facebook și nu numai, și mulți dintre voi intră și ies, intră și ies, intră și ies exact pe stilul meu, da? Deci nu investesc mult. Cunosc persoane doar care sunt investitori și nu tranzacționează, fie că nu se pricep la analiză tehnică, fie că nu le place sau nu au timp. Și atunci, cumva, eu vin în ajutorul și acestor persoane, pentru că analizez doar din punct de vedere sau strict tehnic un grafic, o companie și nu mă uit la. Mă uit doar din când în când, o dată pe an, la dividende și atât. Restul sunt pur 100% tehnic și asta pe mine mă ajută foarte mult. Bun, cam acestea fiind spuse, aștept feedback-ul vostru și repet, dacă sunteți abonați, apăsați pe acest butonaj, acest clopoțel pentru a fi anunțați de către YouTube că eu am postat și ați văzut că astăzi am dat 5, pardon, 4, că am greșit la ROPS, n-am văzut acea cădere și voi relua din nou analiza mâine, poimine. Am dat 4 intrări posibile care pot să înceapă chiar de mâine sau chiar de mâine, azi fiind miercuri, chiar de azi sau joi sau poate vineri, de să le aveți în vedere. Evident că mâine, dacă vă place această idee, voi continua. Nu ordine alfabetic, pentru că nu toate companiile vor da semnal de intrare în același timp, sau cele care mi se par cele mai apropiate, vi le voi da în funcție de analiza lor. Voi face câte 3, 4, probabil 5 pe zi, astfel încât în fiecare zi, dacă există semnal pe diverse companii, vi le dau. Dacă nu, vom analiza pe termen mai lung și în momentul când va veni momentul să fie un moment de intrare bun în piață, vi-l voi da analizând zilnic și voi căuta cele mai bune intrări în piață conform acestei analize pe care eu o folosesc. Cu aceasta am încheiat, vă doresc o zi minunată, spor la bani, pace în lume și în sufletele voastre și să ne revedem cu bine la următorul meu video de mâine. Toate cele bune!